Salutare tuturor! Astăzi vom face un videoclip cu un joc care e foarte bun și cu un samurai care îmi place foarte mult și o să începem. Am început videoul ăsta, începem acum, cam nu mai vrea să meargă și eu acum merge, că s-a stricat un pic și o să începem. Hei! Mă încet un pic. Dacă vreți să vă jucați jocul ăsta, se numește jocul Samurai. Ia! Pa! Și zici că să se aboneze la tine. Și să vă abonați la mine. Și mă numesc Raul Nicușor. Și Claudia super, Raul. Ce? Claudia super. Și mă numesc Frumos Super. Cum? Un joc. Frumos Super un joc. Gata, mi s-a băgat puterea. Să vă abonați la canalul lui Raul. Să vă abonați la canalul meu. Canalul meu este Claudia Super. Raul Becos. Lasă să-l schimbăm. Zi cum vrei, Raul, tu. Și Raul și Nicușor. contul meu de YouTube este făcut, nu știu nici ce e făcut jocul meu. Dar de ce nu mi-l dă mie? Dacă tu erai ocupat cu Raul. Și Puteai să mi-l dai, dar nu mi-ai zis nimic. cam asta se întâmplă când uneori cam pierd și eu și o să vă arăt cum pierd. Deci. Haide, omorâți-mă! Că-mi dorea mult până mă omoară. Omoară-mă! Omorât! Deci, cam așa mă omoară și... Să facă bătaie dintre cine? din măști. Shawarma să ia la bătaie cu măștile. Și stați un pic că o să vin cu cineva nou. Îl mai agradez. Nu Corina, ci Mirabela Daur. Iar la el zic pas iartă, mă mai gândesc. Bă, vezi că să închizi ăla. Gata. Să mergem. Gata. Gata. Pește auriu? Păi da, pe ăla trebuie să apăs. Nu mai vorbiți cu voi. Și cam așa joacă fata asta. Când mă joc. Nu, eu când mă joc cu fata asta din joc, cam nu-mi place mie un pic. Bombele. Când oprești filmarea să-mi zici că îl postez eu, da? Ia. Îmi aduce aminte de domnișoara blondă care a ieșit de sub masă puțin mai devreme. Ana Morodan. Și cam asta se teleportează. Mai avem eu un joc cu samurai, dar l-a șters mami. Și cam mai și cum zice Max? De ce zici? Cel mai simpatic și atrăgător. Și cam eu toată ziua fac asta și
Și campionat. Ce? Campionat. Trebuie chiar să fac. Deci are familie, Asta e copii. pentru că Păi nu cred că e vorba de familie. Și de faptul că e fidel familiei, că e fidel trupei, formației. Dă-i! Raul, astăzi ai scris? N-a scris nimic. Te l-a pus mami? A? Selecta. S-a terminat cu asta! Ai Ai ales, văzut, Cristian? ai ales în... Ai ales înțelepciunea. Bă! 1. Cufere. O pățiți! Unde sunt ea? Încolo trebuie să... Oricum trebuie să te bați cu ei. Eu. Nu. Cine salută? Vezi că muștele alea ce face? Ce muște? Te electrocutează, sunt Și cum îl omori pe muște? cu astea. Care muște? Cu mega puterile. Sunt niște muște. Hei, dar cam astea sunt puterile și poți să dai cu chestiuni, nu știu ce sunt astea. Un boss. Și ia uitați, a dat și bossul. Și asta le fac boșilor. Sunt mulți boși. Seamănă nebine tare la voce cu al Fratele bossului. fermă, dar nu seamănă povestea. Asta e scut. N-are un Yo, papa! costum de baie. Nu. Dar cine trebuie să fie costum de baie? Cine are un bine? Nu semăna la voce cu cea pe care am avut-o la fermă în emisiune de sol. Da. Mai și trebuie să mai fac și... Aoleu, S-ar putea să fie o selecta a emisiunii. plecați de aici! Ascunde acolo sub costumul porc. ăsta de pinguin, îndeplinește și cerințele personajului. Hei, Este- frate, nu mai zi așa, porci! Este o gurmandă și... Că uite, m-a omorât din cauza ta de la porci. Eu cred că acolo se află Ramona Bădescu. Ăia care mă atacă acum, Ioana e bine, Modescu. bă! Vino! Hai. Dragă pinguinule, este un căluț. Poți să ne explici și el? Cam. Dar nu mai zic cam. 18 ani. Da, lasă. Mă duc aici, că... Ăsta da indiciu. Ori, un ultim lucru. Ar putea să fie acolo o doamnă, așa, cu familie redutabilă. Știi minte că ea călărea. Ioana Băsescu. Wow! Bina! Un ultim nume. Anda, Adam și-a venit să ne cântăm o dată piesa asta. Trebuie să iau asta cu publicitate. Alex Bogdan, Ramona Bădescu. Ramona Bădescu. În secunda asta, de când avem indicația cu căluțul, n-am ce să fac, mă mai duc la o soție familistă, copil și într-o familie foarte controversată, pe care ziarele au tocat-o pe toate părțile și nici până azi, sărace, nu-ți lăsați în pace, deși ei sunt foarte fericiți chiar de acei 10 ani pomeniți aici la un moment dat într-o fișă. Este vorba de o cântăreață căsătorită cu un om politic. De ce nu se aude? Silvia Iliu. Perfect, închidem pentru moment cazul Nu se aude. Da, până că Livia, îți mulțumim frumos, pinguinule. era... Pingu. Dăm cu asta, uite. Deci
obiectivii care sunt o șanse mare ca una dintre CSDV este să se